Considerată de publicația Opera Magazin Paris o pianistă carismatică, al cărei tușeu este divers și colorat, dar și o artistă cu un adevărat temperament solistic, Axia Marinescu este laureată a mai multor competiții naționale și internaționale. Pianista a debutat la doar 11 ani alături de Orchestra Națională Radio din București și pe scena Ateneului Român. Stabilită la Paris din perioada studiilor, Axia Marinescu a fost invitată în cadrul unor prestigioase festivaluri de pian, precum Piano en Valois, L'Esprit du Piano, Piano Classica, și a susținut recitaluri și concerte cu orchestra în Europa și Asia. Recent, Axia Marinescu a realizat împreună cu legendarul festival francez Piano Jacobin un turneu de concerte și cursuri de maestrie în China. Cu ocazia acestui turneu, pianista devine în China imaginea mărcii istorice de piane Pleyel. În 2019, Axia Marinescu a lansat la casa de discuri Polymnie din Paris albumul intitulat Introspecții, cu lucrări de Mozart, Brahms și Debussy. Discul a primit aprecierea criticilor și este difuzat de principalele canale franceze de radio. În același an, 2019, pianista realizează în cadrul sezonului România-Franța un amplu turneu de recitaluri în ambele țări. Axia Marinescu a început studiul pianului la București și a continuat la Conservatorul din Lausanne, Școala Normală de Muzică din Paris și Conservatorul Regal din Bruxelles, pe care l-a absolvit magna cum laude. Repertoriul ei este foarte variat, cuprinzând lucrări începând cu Rameau și Bach și întinzându-se până la muzica modernă, inclusiv lucrări prezentate în prima audiție. Pianista activează și în domeniul muzicii de cameră, avându-i ca parteneri pe Leontina Văduva, Viorica Cortez, Quartetul Enescu și alții. Curiozitatea ei intelectuală permanentă și deschiderea către frumos au condus-o pe Axia Marinescu spre studiul filozofiei. Pianista este licențiată în filozofie la Universitatea din Paris și a publicat în ultimii ani eseuri și articole de specialitate în România, Franța și Germania. Vă invităm să urmăriți sub genericul Medalioane muzicale de iarnă Burlesque din Pièce impromptue opus 18 de George Enescu în interpretarea pianistei Axia Marinescu.